Bună și bine te-am găsit pe noul meu canal de YouTube. Numele meu este Carmen și astăzi vreau să-ți spun mai multe despre mine și despre proiectul Yoka Beauty. Așa că dacă ești interesat sau interesată, hai să începem! Dacă mă cunoașteți deja, știți că am în plan acest canal cam de acum 6 ani, de pe vremea când mă înscriam prima dată la un curs de make-up. Am amânat să-l fac atunci, având senzația că sunt prea la început de drum, că am foarte puțină experiență, că mai am foarte multe lucruri de învățat. Și iată-mă acum 6 ani mai târziu, aici cu voi, punându-mi în practică visul. Sigur, nu știți asta despre mine, dar urăsc videourile introductive. Nu prea îmi place mie să vorbesc despre mine, dar astăzi sunt pregătită să o fac, fiindcă trebuie să începem relația asta de undeva, nu? Așa cum se practică la o primă întâlnire ca la carte, vreau, trebuie să vă spun câte ceva despre trecutul meu, despre scopurile mele aici pe YouTube, despre planurile mele de viitor sau, cum se spune la interviuri, unde mă văd eu peste 5 ani. Nu știți încă asta despre mine, dar îmi place foarte mult să glumesc și probabil o voi face pe acest canal. În schimb, am și foarte multe momente de seriozitate, în special când vorbesc despre lucruri care mă pasionează cu adevărat. Și dacă tot suntem la acest capitol, vreau să vă vorbesc puțin despre Yoka Beauty. Ce este, de unde a început totul, care sunt planurile de viitor și ce legătură are cu acest canal de YouTube. Ca să începem cu începutul, background-ul meu este unul în educație. Am studiat de mică, mi-am dorit să devin profesor, am făcut facultatea de litere, am făcut apoi un master de didactică, fiindcă visam și mă vedeam o profă altfel. Cum în viață nu-ți ies lucrurile neapărat așa cum ți le plănuiești sau cum îți dorești, după câțiva ani de frustrări, mi-am dat seama ca tot omul pe la 20 și ceva de ani că sistemul nu prea se schimbă. Ori te schimbi tu, ori pleci din el. Așa că m-am întors repede la vechea mea pasiune, make-up-ul. Așa cum vă spuneam deja, am ales atunci să mă înscriu la un curs de make-up din dorința de a pune un pic de teorie la bazele creativității mele, iar 6 luni de zile mai târziu, că atât a durat cursul, m-am trezit cu o diplomă de make-up în mână, cu care nu știam exact ce vreau să fac. În acel moment s-a născut în mintea mea proiectul Yoka Beauty. Și știu ce gândești acum. Probabil te gândești că e aceeași mărie cu altă pălărie, că e încă o fată pe YouTube care vrea să-mi spună cum să mă machiez, ce creme să folosesc și așa mai departe. Nu o să-ți spun acum că greșești, pentru că mi-aș dori să rămâi măcar un pic în universul meu, destul încât să te convingi singur sau singură că lucrurile nu stau chiar așa în ceea ce mă privește. Da, sunt pasionată de make-up. Da, am petrecut multe ore, zile, luni întregi citind despre cosmetologie și cheltuind bani, sau cum îmi place mie să-i spun, investind bani în produse de make-up și de îngrijire corporală și produse de skincare pentru a le testa, pentru a-mi face o părere despre lumea ingredientelor, pentru a descoperi cum funcționează marketingul din spatele acestor industrii de make-up și de skincare, pentru a descoperi ce merită și ce nu, pentru a învăța care este definiția unui produs bun, realmente bun. Totul dintr-o sete de cunoaștere, în primul rând, și în al doilea rând dintr-o dorință de a-i ajuta și pe alții la rândul meu prin păreri pertinente. Asta sunt eu și asta este practic Yoka Beauty. O metamorfoză, dacă vreți să-i spunem așa, a unei profesoare de engleză în Carmen, copilul ce a renăscut și și-a dat
liber, la joacă, la creativitate, la 20 și ceva de ani. Am observat că este plin YouTube-ul de fete drăguțe care încearcă deja să vă introducă în lumea aceasta de care eu vă povestesc, a make-up-ului și a skincare-ului. Dar uneori mi se pare că tentațiile sunt mari și oamenii tind să se piardă pe parcurs. Eu vă pot promite că aici, pe YouTube, pe blogul Yoka Beauty, pe Instagram, pe Facebook, pe TikTok, Yoka Beauty va fi întotdeauna doar despre frumusețe. Doar despre make-up, doar despre skincare. Nu despre ce am mâncat, nu despre vacanțele în care am fost, ce mi-am mai cumpărat de îmbrăcat sau alte detalii din viața mea personală care nu au nicio legătură cu acest univers. Pentru că simt că există deja pe YouTube și, în general, pe rețelele de socializare, destul de multe lumi din acelea în care eu nu mă regăsesc neapărat. La secțiunea de planuri de viitor, vă spun sincer că tot ce îmi doresc este să strâng aici, lângă mine, o comunitate de oameni cărora să le pot aduce în mod real un plus de valoare. Oameni fie la fel de pasionați ca și mine, fie doar curioși, pe care să pot să-i învăț gratuit tot ce eu am învățat la rândul meu și tot ce alții spun că ar trebui să fie plătit. Căci eu cu adevărat cred că frumusețea nu are preț și n-ar trebui niciodată să punem unul pe sfaturile pe care le dăm. Acestea fiind spuse, mă retrag în glorie, căci oricum simt că v-am reținut destul de mult timp cu acest prim video al meu de pe canalul de YouTube. Vă spun sincer că sunt foarte entuziasmată de ceea ce va urma și sper să pun în practică tot ceea ce plănuiesc și tot ceea ce am visat dintotdeauna că se va întâmpla cu Yoka Beauty. Până una alta, dacă crezi că sună cât de cât interesant tot ce am spus eu aici până acum și ți-am stârnit curiozitatea sau ți-am atras în vreun fel atenția, poți să te abonezi la acest canal, fii fără griji, nu mă supăr. Voi încerca să postez câte un video săptămânal și îmi propun să abordez o varietate de subiecte ce țin atât de lumea make-up-ului cât și de cea a skincare-ului. Ca să-ți dau un exemplu mai concret, vei întâlni pe canalul meu videouri cu review-uri de produse, videouri cu review-uri de branduri, videouri despre ingrediente din skincare, videouri despre tips and tricks ce țin de machiaj sau de îngrijire. Intrăm puțin și în teoria machiajului, poate chiar și istoria lui. Am foarte multe idei și sper doar să mă țin de treabă ca să pot să le împachetez și să vi le livrez constant și frumos așa cum îmi propun. Dacă stai și pe alte rețele de socializare, acum este momentul să-ți spun că poți să mă găsești și pe Instagram și pe Facebook. Am acolo și un grup special dedicat iubitorilor de skincare. Te aștept și acolo. De ce nu și pe TikTok? Este o platformă tare dragă mie. Și nu în ultimul rând, dacă faci parte din categoria oamenilor cărora le place încă să citească lucruri pe internet, am un blog, yokabeauty.com se numește, care este proiectul meu de suflet. Cu el am început acum vreun an și ceva, când a început și pandemia și m-a lovit și pe mine scrisul. Vă aștept și acolo cu un ochi din când în când, iar dacă vă abonați atât aici pe YouTube cât și pe blog, veți fi pe fază când mai postez câte un articol nou sau un video nou și cu această ocazie mă veți forța și pe mine să scriu content mai des. V-am pupat, până data viitoare, nu dați banii pe prostii, abonați-vă la Yoka Beauty.